Hello, no? No. If you go just 200-300 meters in that way, Yes? you will find spots. Oh, it's perfect. Thank you very much. You're welcome. Thank you, have a nice evening. Eu înțeleg, Lofoten e super fain, dar să nu ai un petic de iarbă și adică să ai, dar să zici că nu ai, asta mi se pare de Nu e vorba porc. doar de asta, dar îs locuri așa pe marginea drumului, dar te pui și ai văzut. E doamna aia de la pază, vine, poți să-ți dea o amendă, eu nu risc să iau amendă. Așa ne-am imaginat că o să campăm prima oară off-camping în Norvegia. Pe marginea drumului. Nu suntem de nebuni cu astea, sunt niște combinații de țânțari cu musculițe Da. care ne vor umezeala din ochi și din Îți mâncă fața. obraj. Bună dimineața, dragilor! Salutare, salutare din ziua 19-a, Wow. tot de aici din Norvegia. Suntem undeva la mijlocul Norvegiei momentan. Ieri am trecut de Trondheim și am urcat 400 de kilometri. Iar acum suntem în camping Storforsen. În Trofos. În Trofos, exact ca și localitate. Aici am luat o căbănuță din asta faină, micuță, pe care am dat 500 de coroane norvegiene, adică 42 de euro. A fost decentă, nimic lux, a trebuit să dormim noi cu sacii noștri de dormit. Am avut căldură, am avut o plită, am avut o masă, deci a fost foarte ok. Iar astăzi o să mai avem încă o zi de tras, aproape 360-370 de kilometri. Urcăm spre Lofoten, mai exact vrem să ajungem astăzi la Bodo, cu speranța că prindem un ferry care să ne treacă 4 ore dincolo, chiar pe limbuța insulelor de la Lofoten, Dar, în drum spre Bodo, ne mai oprim la cercul arctic și sperăm să fie un drum măcar un pic mai interesant decât cel de ieri, pentru că ieri doar pădure stânga-dreapta, din când în când câte un lac și cam mai a fost, am avut de tras, am fost și obosiți, am dormit bine, sperăm să avem o zi mai bună astăzi. Dragilor, lăsăm vorbăria pentru că la ora 4 există ferry, să-l prindem, să ne grăbim. Da, asta înseamnă că cel puțin ora 3 trebuie să ajungem acolo, acum este ora, 8 și ceva. să vedem exact 8 cât e, este ora 8 și 12 minute, așa că hai să ne mobilizăm. mergem. Transalpul e gata echipat de drum. Avem cutiile, Givi Tracker, laterale 48 de litri, ăla din spate 58, un tank bag mare. Avem gentuțe pe crash bar, scaune de camping. Totul este gata de drum. Haideți, pruncilor, cu noi. Iasmina s-a dus la recepție să lase cheia. Să ne începem ziua, zic, cu 16 grade. Ora 8:23. Primii 20 de kilometri sunt făcuți, toți în aceeași manieră, să zic, în același peisaj. Pădure stânga, pădure dreapta. Încet, încet apar și primele raze de soare din dreapta noastră, puțin din spate. Iar până la Arctic Circle, la cercul arctic, mai avem încă 190 de kilometri, 2 ore și jumătate de mers. Dar întâi, în vreo 20 de kilometri, o să oprim să alimentăm, poate să luăm ceva la micul dejun și după aia vedem. Uite ce frumos e! Cum un pic apar virajele, imediat se schimbă peisajul tot. Aici ne apare că e taxă cu drum, avem camerele, pentru mașină mică 31 de coroane, ați văzut, dar la motociclete nu se plătește. Acum am trecut prin Mosjoen, sau cum se scrie Mosjoen, și suntem deja la ieșire.
Iar aici, undeva la sensul giratoriu, în mod normal noi facem dreapta, dar eu o să fac stânga spre Circle K, mergem să alimentăm și atunci nu mai am treabă până la Bodo. Uite, avem aici o benzinărie, ne facem treaba de dimineață, cafea, benzină și perfect. E superb, e cu contactless, e ok. Da, numai 95 E10 e cea mai proastă benzină, da, având în vedere că suntem pe carburație, nu avem niciun stres. La ea pe injecție e mai problemă. Un hot dog la micul dejun. Am alimentat 7 litri, că atât au intrat numai la 130 de km. Asmine un cappuccino, un sandvișuț din ăsta mic. Și perfect, imediat ne continuăm drumul. Vremea îi așa. Un pic înnorată, cu nordine aia jos, dar va fi bine. Foarte bun a fost micul dejun, iar acum să ne continuăm drumul, bineînțeles într-un tunel, cum bine ne-a obișnuit Norvegia, plin de tuneluri. Mai 2 ore, 160 de km până la cercul arctic, unde o să ne oprim, iar o să facem o mică pauză, dar până acolo mai avem. Probabil ne vom mai opri încă o dată, să vedem cum ne rezistă fundul. Starea noastră generală de dimineață e chiar bună. Suntem optimiști că o să fie bine și cu ferry și cu tot, că o să ajungem la timp, că o să găsim bilete. Uite, drumul ne dă șansa să mergem cu 90 la oră, să mai înaintăm un pic. Da, vreme foarte faină și gradele deja sunt mult mai bune, 17,5, așa da. Rațele, uitați rațele, uai, săracele, bine că... Ce bine că am putut să le evit, totuși am avut 90 la oră. Ai, ce mă doare stomacul, chiar n-aș fi vrut să le lovesc. Și vă ziceam de vreme, uitați cât e de frumos. Cum au săpat aici drumul prin munte, prin stâncă. Da, într-adevăr, s-a mai schimbat un pic peisajul, parcă e mai fain. Și altfel vedem și noi lucrurile cu burta plină. Au mai trecut câțiva kilometri și ce v-am zis? Uitați-vă la vreme. Nu ai cum să nu fii pozitiv când ai așa ceva în jurul tău, în Norvegia. Când mergi spre nordul Norvegiei, deja am trecut de jumătate. Superb! Dar cu toate astea, încălzirea în manșoane și în șaua merg. Avem 17 grade, nu e chiar atât de cald. Tunel de 8,6 km. Da, ne-a mai căzut un pic fața. Transalp. Bun, atunci zic să încercăm să ne ținem moralul ridicat. Bine, am intrat în vizuină, în scorbură, ca și cârtița sub pământ. Ne vedem când ieșim din tunel. Mai avem un pic, vedem luminița de la capătul tunelului. Și sunt curios ce ne așteaptă dincolo după 8 km de întuneric. Mai un pic și... soare! Frumos! Un radar aici, 80 de km la oră. Ne-am avut 70. Și suntem în localitatea Körgen. Avem aici anotat frumos un poduleț, o apă, un alt poduleț pentru pietoni. Asta da, asta e frumoasă zona. Dita mai lacul ăsta. Superb. Și acum cum coborâm noi de sus, din zona de tuneluri, de munte, și se vede tot. Chiar e frumos. Limită de 80 la oră, mergem frumos în coloană cu camperele și am mai avansat.
Mai avem 100 de kilometri până la cercul arctic. Wow, cât de frumos! Asta da. Așa mai vorbim. Așa mai arată Norvegia. Aici avem jos trenul, care momentan nu-i. Uite ce culoare faină are acolo. Aici iară taxe de drum. Frumos, uite acolo. Ce multă stâncă. Gradele au mai urcat un pic. Avem deja spre 18. Și avem ora 10:30. Sunt foarte încântat să vă zic cât sunt de mulțumit de noua mea cască Nex modelul X WED 3 primită de la Biker Fun Shop. Pe această cale mulțumesc încă o dată a N oară lui Albert pentru că s-a gândit la mine și s-a oferit să-mi trimită noua cască. Încă nici n-am socotit de câți kilometri o folosesc. Am zis în clipurile anterioare, aveam cred că vreo 8-9 mii atunci. Deci încet mă apropiu de 10.000 de kilometri deja de când o port. E extraordinar de faină, mai ales pentru touring. Exact în condițiile astea în care suntem noi acum. Nu-i foarte cald. Deci temperaturile cam optime pentru a merge cu motocicleta. Avem între 15-20 de grade spre 25 de grade. E superb. Cum am zis și în trecut, în oraș, dacă e foarte cald, gen peste 30-35 de grade, chiar dacă are ventilație bună, eu fiind obișnuit cu open face-ul ăla de 7-8 ani, mi-e un pic greu să mă obișnuiesc că o am pe cap așa strânsă, dar din punct de vedere al confortului la drum lung și vizibilitate, cu pinlock-ul, cum prindem diminețile reci și tot, e foarte faină. Puteți încerca să vedeți dacă mai e valabil codul de extra reducere LUCI10 dacă intrați pe bikerfunshop.ro și vă comandați orice cască de la Nex, puteți beneficia de o extra reducere de 10%. Mai avem încă un tunel, hai că nu-i lung, 650 de metri. Am avansat, am făcut 100 de kilometri de când am alimentat în benzinărie, unde ne-am luat micul dejun. Mai avem încă 70 de kilometri până la Arctic Circle sau Cercul Arctic. Încă se mai văd mici urme de zăpadă pe munții acolo. Iar avem peisajele astea așa, cum să le numim noi oare, suedeze, finlandeze? Numai cu brazi, drumuri drepte, multă verdeață, nimic mare lucru de văzut, limită de viteză de 90 de km la oră și mergem, înaintăm. Temperatură 20 de grade. Acum sunt îmbrăcat cu pantaloni din aia de corp pe sub, cu tricou, cu o bluză de polar și cu geaca. Sincer, deja simt că mi-e un pic cald la 20 de grade. Ideal m-am simțit acolo la 17 grade, a fost super. Nu am idee dacă am urcat în altitudine, dar cred că da. Mie nu mă arată, nu am niciun aparat care să mă arate altitudinea, dar tot a devenit un gol alpin. Am ieșit din braz, am ieșit din păduri și uitați aici ce peisaj arid. Și când ne aflăm sus pe un platou ceva, mai avem 3 km până la Cercul Arctic, iar de la benzinăria de la care am alimentat până aici nu ne-am oprit niciodată în 170 de kilometri. Uite. Haha. Faină senzația că ne apropiem. Azi nu mai am treabă cu somnul, nu mai am nimic. Adevărul e că am dormit bine. Am dat și vreo 2 guri de cola de dimineață acolo la micul dejun. Dar, sincer, nu-mi imaginam că Cercul Arctic să fie așa în
deșertăciunea asta. Din poze nu prea îți dai seama. Se pare că e într-un gol alpin, așa, pe un platou. Zona, nici nu știu cu ce să zic eu că seamănă. Un pic așa a fost și acolo, pe platoul ăla de la Lissabon. Uite-l, cercul arctic. Oricum suntem în grafic. De aici mai avem încă, hai că vă și zic repede acum, încă 150 de kilometri, 2 ore și 9 minute. Și îmi dă că ajung la 2 fără 20 la Bodo, deci e ok. Suntem chiar în grafic. Uite ce campere faine. Uite acolo un camion. Uite, Arctic Circle Center, 66 de grade și 33. Plin de busuri, mașini, lume. Uite, am văzut o motocicletă acolo în față, mergem și noi acolo. Astea micuțe, cred că sunt parcări de motociclete. Hai să lăsăm și noi aici în față. Am ajuns să vedem și ce se află înăuntru. Pe ăsta ni-l cumpărăm și noi. L-am văzut la Bobby, la Răzvan, pe motocicletă, pe TRK. Asta-l punem pe ladă. Nu, ce avem aici? Uite, reindeer și cu puiul. Ăsta e puiul. Și avem pe măsa. No, să te întâlnești cu ăsta pe drum când traversează și tu să ai un 90 la oră. Ce zici? Uite cât e față de om. O tonă de magneți, uite-te câte îs aici. Da, vreau sticker și vreau să ies afară. Da, sticker nu știu unde îi, dar uite aici câți magneți. Deci ai de unde alege. Avem și un urs polar în picioare. Uitați cât e de înalt. Și cred că are vreo 3 metri jumate. Ocupă jumate din top case. Chiar. Da, imens. Cât ai dat pe el? Nu știu, că am luat ăsta și 2 vederi și am dat vreo 37 de lei. E vreo 7 euro pe toate. Ne marcăm și noi teritoriul, nu știm cât o să țină pe lemn acolo, dar încercăm. Dacă toți suntem aici înainte de a pleca, bineînțeles că nu rețin așa text lung, dar în linii mari cercul polar marchează granița zonei care are întuneric și soarele de la miezul nopții. Soarele de la miezul nopții înseamnă că soarele este deasupra orizontului 24 de ore din 7, adică în permanență. Asta mai ales în perioada de vară. Cu cât mergi mai spre nord, cu atât perioada de soare de la miezul nopții este mai lungă. Fenomenul soarelui de la miezul nopții este atunci când soarele nu dispare sub orizont și este vizibil toată ziua. Cercul polar este limita sudică unde se poate experimenta acest fenomen uimitor. Într-adevăr, fain. Adică, la Lofoten o să fie doar ziua. Exact, la Lofoten nu apune soarele, o să fie zi-noapte cum ar veni, zi în continuu. Hai să mergem că mai avem 150 de km până la Bodo. Continuăm în acest peisaj care deja ne-a consacrat. Nimic de văzut. Dă-i numai înainte. Hai este punct, 700 de metri. Am aflat altitudinea. Deci 700 de metri avem aici. Și pare
Deci că cine știe unde am fi, de sus. Deci că e gol alpin. Gol alpin, nu știu de la cât apare, de pe la 1400 de metri, parcă în sus, 1600 pe acolo. Începem să coborâm din altitudine și se cam încălzește. Eu sunt îmbrăcat pentru 15-16 grade și avem 23-24 și efectiv simt că mi-e cald, dar atâta timp cât sunt în mișcare încă e bine. Atâtea locuri faine am văzut aici pe marginea apei. Era și un pod frumos suspendat, dar din păcate timpul nu ne permite să ne oprim. Că astăzi, v-am zis, vrem să o facem lată, cum s-ar spune, și vrem să ajungem pe Lofoten. Hai că muntele ăsta din stânga noastră nu arată rău. Mai are și un petic de zăpadă acolo, așa destul de consistent. Bun, ce ne arată aici? Urmează ceva loc de odihnă cu benzinărie, Schaltdal, dar noi nu ne oprim, că noi avem de mers. Uite, aici e benzinărie pe dreapta. Eu am 200 de kilometri fix făcuți de azi dimineață. Așa că mai continuăm până la Bodo. Până acolo mai avem încă 117 km. Deci ar fi până în 320 de km pe bord, aia încă e bine. Cum am coborât, au apărut și brazii din nou, stânga-dreapta. Că noi eram undeva la nivelul ăla unde vedeți golul ăla alpin. Dar acum din nou în pădure. Uite ce faine Suzuki Jimny. Mai avem 70 de kilometri și am dat de ceva lucrări de drum. E un pic aglomerată bucata asta. Am început urcările pe o secțiune din asta mai muntoasă. Mă sper totuși să nu ne oprim chiar cu totul, că la mine nu e indicat să opresc în pantă. Hai, numai să mergem, numai nu vă opriți în loc. Aici se îngustează. Între timp, uitați ce peisaj avem în stânga jos. Wow! Da, așa da. Și aici în dreapta să nu uităm că se lucrează la drum. Uite aici camionul. Ce fac oare oamenii? Nu-mi dau seama. Ne mai uităm încă o dată la peisaj, pentru că intrăm în tunel. Mai avem 50 de kilometri până la Bodo, dar am oprit acum să alimentez, am făcut plinul. Cu ocazia asta ne-am întins un pic picioarele, mi-am cumpărat și un corn cu ciocolată din la de patiserie și acum suntem din nou gata de drum. 50 de minute îmi dă până acolo, că am ajunge la ora 1:50. Nu, 1:50 e acum, că am ajunge la 2:40 și feriul pleacă la 4, deci am fi clar cu o oră mai repede acolo. Să vedem cum o să fie cu biletele, cu locurile. Ține pumnii. Ce interesant e, eu l-aș numi pe ăsta Muntele Cămilă, cum are acele cocoașe, dar nu-i dromader, ăsta are 3. Dați voi un nume, lăsați un coment. Ce nume i-ați dat muntelui cu 3 cocoașe? Foarte tare. Ne apropiem de Bodo, încă 16 km. Avem de trecut acest pod. Ia, ce fain. Cu 2 benzi. În dreapta apă. În stânga apă. Și ceva munți. Cât poate fi de faină vremea, cât e de senin și de cald. Încă 4 km până la ferii.
și avem un tunel cu două benzi pe același sens. Cred că venim de vreo 2-3 km prin el. Imediat ieșim și să vedem ce peisaj avem. Mai avem în jur de 5 minute și aflăm dacă reușim să trecem sau nu. Bodo! Am intrat! Aici la sensul giratoriu, numai înainte. Limită de viteză 60, hai că e ok. Mă, un ferry îi deja în port. Unul măricel. Hai că vedem imediat ce se întâmplă, doctore. Că deja suntem foarte, foarte aproape. Uite că e ceva gară de tren aici. E frumos, Bodo. Pare așa modern, întreținut, o infrastructură foarte faină. Uite, aici avem portul. Așa. Aici numai înainte. Și pe mine mă duce și mă întoarce și la ferry ăsta mă duce. Hai să vedem, că sunt foarte curios. Uite, paralel cu noi îmi arată punctul final. Vedeți acolo? Adică aici. Ha. Uite că lumea stă deja pentru îmbarcare. Facem sensul giratoriu, întoarcem și intrăm. Hai că sunt curios să vedem cu biletele cum reușim. Moskenes. Pe 3. Moskenes 1. Moskenes 1-2. Hai că mă duc dincolo. Vezi? Este 1 și 2. Nu pot lua curbă. Uite, 1 și 2. Aici mergem noi pe 2. Acolo era un cod QR. Să fi fost să îți cumperi bilet. Trebuie să mergem să-l scanăm. Hai să ne interesăm. Mama, acum pleacă un avion. Am vrut să încep să vorbesc. Dar acum ia curba avionul acolo. Nu vedeți mare lucru. În fine, m-am plimbat vreo 10 minute pe aici prin port. Nu am găsit absolut nimic decât acel cod QR pe care l-am și folosit și m-am înregistrat atât pe mine cât și pe Asmina, cu nume, prenume, data nașterii, naționalitate. Și am întrebat lumea de aici din rând și se spune că la mașină te taxează pe acel sistem al lor cum te taxează și la drumuri, când îți arată acolo că te ia camera. Având în vedere că eu la motor nu sunt înregistrat în acel sistem, cred că e ca la restul feriurilor, în sensul că urc pe ferry, vine cineva, face o poză la număr și o să plătesc. Dacă nu, vedem, vom afla. Bun, a fost băiatul care ne notează și pentru pasageri este gratuit. De-aia am avut de înregistrat pe un site, pe un cod QR, și pentru motocicletă am plătit 165 de coroane, 14 euro. Și o zis băiatul să vină aici în spate la motocicleta lui, așa că aici am și venit. Și facem 4 ore cu ferry, mi-a confirmat. Na, hai că o fi fain. Bă, dar ce avioane pleacă aici, e incredibil. Nu le vedeți că sunt foarte mici pe cer. V-am zis că e aeroportul chiar aici lângă noi. Helicopter din ăsta imens. Cred că aterizează pe clădire. Da, nu aterizează jos în curte, ci sus pe o clădire.
Asta e ferry nostru, acum se întoarce și intră în port, mă parchează. Ce manevre face! Și trebuie să intre cu curul aici. Aici trebuie să se parcheze și să se întoarcă complet. Băi, oameni buni, suntem primii care intră pe ferry. Hello. Here it's okay to have this? Dăm, te rog frumos, Kinga. Hai că nu mai filmăm procesul, că e un pic mai complicat. Am pus să-mi dau jos casca și ne auzim după aia. L-am legat, am pus bagajele aici jos ca să nu fie motocicleta așa grea. Și hai să urcăm, sperăm să fie bine. Am legat pe două părți. Aparent stă. Vedem, hai sus. Dai. Deck 1. Ha? Deck 1. Bine, deck 1 e subsolul, cum ar veni. Hai că vedem pe unde urcăm, să știm. Să nu ne încurcăm. Oricum ăsta nu e așa mare ca alelalte. Alelalte, în mod normal, sunt mai mari feriurile. Asta e o idee mai mică. Like in plane. Na bun. Hai în față. Noi luăm un loc la geam, așa? Aici e de handy, du-te mai în față. Și undeva stânga, unde ai loc. Stânga sau dreapta? Ce-i în față? Hai în față, nu știu să vedem. Că tot e ocupat aici. Și am pornit la drum. Mamă, ce-o plecat. I-o dat puternic, avem 4 ore și o întârzia jumătate de oră. Și cred că o să-l ia radarul marin, că trebuie să recuperăm. Speeding up with all 4 main engines in an attempt to catch up lost time. Estimated time of arrival Moskenes is set to 1950. Estimated time of arrival Moskenes is set to 1950, which is 10 minutes before schedule. Thank you. Exact ce v-am zis, îi are întârziere o jumătate de oră și o zis că îi dă cu toate 4 motoarele blană să recupereze, că vă dați seama, poate alții au anumite rezervări făcute sau ceva și să nu întârzie. Bun, nu asta am vrut să vă zic. Am luat un hot dog și un sandwich cu o pituță și am dat mai mult decât pe ferry. Am dat, cât am dat? 12 euro am dat pe mâncare și 14 euro am dat pe ferry, deci cam tot acolo. Să ne fie de bine că 4 ore avem ce aștepta. Deci chiar că s-a pus omul să-i dea cu vorba aia, dă cu a doua. Deci chiar bagă viteză. Uitați-vă la orizont și la bara aia. Vedeți cum face feriul? Uite-te. Uite cum ai jos, stânga jos. Ai, stânga sus. Deci nu vreți să știți ce-i în stomac. În afară de hot dog. Cartofi prăjiți. Și am mai luat și cartofi prăjiți. Și apă. Uai, cum face. Și el vrea trasee pe jos, pe vârf de munte și îi frică într-o barcă.
peripeție șirea. O zgâria busul ăsta cu semnalizările alea laterale, o zgâriat un microbus, că n-avea cum să iasă. Păi ce miroase a broscărie, a baltă. Dar chiar nu o fă vina șoferului, că era înghesuit în așa fel încât n-avea cum. Bun, și campingul, uite, campingul e chiar aici. Hai să mergem să întrebăm și vedem ce-o fi. Moskenes Camping. Full. Hello. Full everything? Everything full in the camping? Yeah, it says on the sign down Ah, there, yes. so I think so. Okay. We go up there to turn around. Yeah, you can. Thank you. Mamă, ce ai urcarea. Da, într-adevăr, aici era cam full și uite-te, tot e în pantă, tot e micuț. Nu, Da, dacă mergem chiar pe ăsta în capăt. hai să vedem. Unde e lângă... Au, ăla acolo? Ăsta e singur aici, da. Dacă Hai să nu mergem. este wild, Dacă nu, undeva- campăm pe o plajă, pe ceva. Hai să mergem. Că lumină avem, că soarele nu apune. Deci, noaptea cum ar veni, nu ne prinde. Da, numai stai să opresc aici unde și-l pun eu pe GPS. Bun, cum să începem sau cum să continuăm? Ideea e că suntem în Moskenes Camping aici, da, care e cât un 50 de bani, cam atât e tot terenul aici. Bineînțeles că e full. Și până în localitatea A avem 5 km, adică cel mai, nu știu, vestic punct sau ce ăla, înspre stânga. Hai să mergem până acolo. Vedem localitatea și după aia luăm insula în partea cealaltă și atâta ne ducem pe ea până găsim ori un camping, ori o plajă, ori o parcare. Vedem. Uite, ăla e feriul nostru care și-a deschis gurița și ne-a lăsat afară. Și uite, 4,8 km până la A. Hai să mergem. Și să luăm insulița în lung și în lat. Că vremea e bună, 18 grade. Încă soare, adică v-am zis, soare o să cam fie tot timpul, că nu apune. Hai, ce frumos deja, uite. De foame, nu ni foame. Bine am venit pe Lofoten. Uite aici o cascadă drăguță deja. Mașina să duc încolo, vezi? Da, găsim ceva, hai că vedem. Uite aici de ziceam de cascada asta. Uite ce frumos curge așa lin de sus. Că de-aia e cascadă, nu? Se curgă de sus. Da, frumos. Avem și un pescăruș acolo pe piatra aia. Hai că ne descurcăm. Nu există să nu ne descurcăm. Uite, doamna merge cu trollerul. De aia am simțit noi valurile. Feriul ăla era chiar mic. Deși dacă dorm în cura lângă motor, tot o meritați să vii să vezi așa ceva. Deci uitați-vă și voi. Am zis noi că o să înceapă aventura curând și cred că de aici, de pe Lofoten, începe adventure-ul propriu zis. Ce curată e apa, lacrimă, verzui așa cumva. Avem 30 la oră aici, să nu ne prindă radarul pe Lofoten. Chiar în cel mai scurt orășel ca numen A. Da, și scăzute, e rău să mă gândesc că poți să costă. Da, nici nu poți să te apropii de căsuțe aici, nu. Îți dai seama că e scump tot aici de n-ai idee. Uite camping. Da, dar nu te lasă cu cortul, e tăiat. Ai, Wow, câte campere aici. Wow, paradisul camperelor e aici. Și n-avem un petic de iarbă, uite așa unde să stăm noi. Hai să termină drumul. Capăt de linie. Da, e ultima parcare din localitate.
Da, până aici am plătit, mergem până sus pe dealul ăla. Ridicăm drona și vedem ce se vede de sus. Hai! Suntem în capătul lumii, cum s-ar zice, adică pe capătul Lofoten, în localitatea A. Și ce facem noi? Ne punem niște stickere, pentru că de aici începe aventura. Pentru că nu să ne mai întoarcem aici. Exact, aici încă o dată nu mai venim. O să ne continuăm drumul în direcția cealaltă, dar partea interesantă vă arăt acum. Aici nu sunt așa permisiv cu free camping-ul și cu wild camping-ul. Așa că trebuie să ne găsim astăzi un loc. La 30 de kilometri avem 3 camping-uri unde sperăm să găsim ceva. Dacă nu, mergem mai departe. Am terminat aici în localitatea A și am dat un camping la 38 de kilometri de aici. Ceva Lofoten Beach Camping, care nu știu exact ce, nu mi-am dat seama din poze. Am văzut că sunt ceva căsuțe, dar din moment ce e beach camping, cred că avem acces pe plajă. Să vedem. Doar că până acolo trecem printr-o grămadă de zone faine. Asta înseamnă că ne vom opri foarte mult. Deci se va face foarte târziu. Deja e ora 9 fără un sfert. Până acolo ne dă mers continuu 50 de minute. Da? Păi noi sigur facem o oră jumate, 2. Să vedem aici direct din tunel peste un pod. Uite, doamna biciclistă. Aici e ceva loc de belvedere, de ceva. Uite cât sus cu camperul. Aici era să ne taie calea ăla. Nu, uitați-vă ce e aici. Uitați-vă aici apusul. De fapt așa e tot timpul. Wow, și în dreapta cât vezi cu ochii Marea Nordului. Deci e cea mai frumoasă perioadă acum. E un apus constant. Nu trebuie să te grăbești că în 10 minute dispare soarele. Am vreme să iau cadre, să ne oprim, să savurăm. Wow, e superb. Uite ce fain ai aici, o alee mică după acest paravan. Îți poți să te plimbi pe jos. Hai să las să treacă pe ăsta cu jeepul lui. Să nu țin rândul. Uitați ce frumos! Aici îmi vine să las pornită camera continuu. Am ajuns în Reine. De aici vedeți foarte multe cadre din astea spectaculoase. Cred că fix cadrul ăsta l-am văzut azi dimineață undeva pe ceva pagină.
Cam așa se vede Reine de jos de la sol. Din dronă v-am arătat. Acum căutăm terenul ăla de fotbal. Ne îndreptăm spre el? Sau am plecat de la el? Am plecat de la el. Acum ni s-a făcut verde și pe pod. Ai, ce fain, e pod cu o bandă. Încolo munți. Să fiu și atent la drum, că e foarte îngust. Ai, ce drăguț. Adevărul e că, da, insulele astea de pe Lofoten au acel ceva. E frumos. Am intrat aici după marginea drumului, am văzut locul ăsta că, uite, mai sunt oameni cu cortul. Da, nu știu ce să zic, uite, și cu campere. Hai să mergem să mai căutăm. Era fain locul, dar un pic că-s cam mulți. Și iar avem roșu aici. Ne mai arată 20 de kilometri până la zona aia de campinguri, unde v-am zis. Mergem așa încetuț, ne mai oprim, mai o dronă, mai o poză. Ora 9:30 aici. Eu chiar sunt apt, nu am treabă. Un pic mi-e foame, dar dacă trebuie bag imediat o mână de alune. Capătul ăla de insulă l-am văzut, ne-am luat cadrele. Ce-a fost de văzut am văzut. Inițial am vrut să urcăm la cele, nu știu câte mii, 3000 de scări sau câte îs. Nu știu, nu vreau să mint acum, 2000 de scări, nu știu câte îs. Pe un vârf de munte, dar am văzut că e destul de abrupt și noi nu avem condiție fizică, suntem puturoși. Venim de la editare, de la calculator. Așa că treaba aia rămâne pe altă dată, e undeva în zona aia de Reine. Un pic mi ciudă că am fost acolo la 200 de metri de acel teren de fotbal și eram și cu drona în aer, dar n-am văzut. Ulterior ne-am prins că era acolo și nu mă mai întorc, chiar nu mă mai duc înapoi. Dar în rest chiar e fain și ne satisfacem plăcerile de moment. Mamă, dar cât îmi place atmosfera asta. Și am prins cel mai bun moment. Uitați unde e soarele, fix după acele vârfuri. Wow! Merită să mâncăm un pic de foame acum și să ne lungim ziua. Deci la 7 ne-am trezit azi dimineață și acum e ora 10 imediat și mai avem 4 ore de ferry. Super ziua! Asta înseamnă o adevărată aventură. Să profiți, să simți că trăiești. Superb! Uitați cum duce drumul, uitați cum duce drumul. Numai așa, stânga-dreapta, stânga-dreapta. 60 la oră. Avem 17 grade. Nu-i vânt. Următoarele 2-3 zile nu arată ploaie. Păi ceva de vis. Ne mai oprim din când în când. Nu ne fugărește nimeni. Cazare nu avem. Da. Griji nu avem. Lumină avem cât vrem. Hai să ne bucurăm de moment. Avem banane. Nu pot imediat. Avem și maimuțe, nu doar banane. Dacă plătiți o cafea, dau din buci. Ai poze cu maimuța cineva? Bine, hai să vă arăt aici landscape-ul. Zici că acum răsare, nu acum apune. Uitați-vă aici cum arată. Mama mia, și acolo în față ne așteaptă un pod. Nu ai cum să te mai plângi de ceva. Complet altceva față de ce suntem noi obișnuiți, așa, cotidian. Asta pare mai fain decât ăla Atlantic Ocean Road. Uitați-vă și voi ce bine arată. Wow, am deviat un pic de la drumul nostru principal. Vrem să vedem podurile astea două. Sunt mai faine decât alea de la Atlantic Ocean ăla, frate, să-l ducă de pod. Mamă, cât de faine. Foarte tari. No, asta da experiență.
Drumul nostru e încolo, în dreapta undeva. Acolo undeva mergem noi. Aici ne și întoarcem, am vrut doar să vedem cât de faine podurile astea. Uite, am văzut o tablă cu 1 kilometru, Camping Ramberg. Arată și cort. Hai să vedem, uite. Ăsta pare să fie. Mă, pare fain. Pare fain. Aici cred că e recepția. Hai să întrebăm. Poate avem o șansă. Uite, aici sunt băile. Arată frumos. Uite, iarbă faină. Bă, stăm o noapte oricum și mâine mergem mai departe. Mă duc. Hai că închid camerele și ne reauzim cu vești. Aici la Ramberg, fără succes. Totul full. La corturi, la tot. Mai avem 3 km până la campingul ăla selectat de noi. Lofoten Camping Beach sau ceva de genul. Le luăm pe rând. E rău că un pic s-a norat. Vedeți fâșia aia de nor, că altfel ar fi soarele ca la ora 6-7 în mod normal și ora 10:30. Ghiciți ce vedem noi în față acolo? Camping Beach. Mamă, cât e de tare! Cât e de tare! Uitați câte corturi aici! Wow! Intrarea mi-o arată mai în față. Da, aici e parcare ceva. Wow, ce faină e faza dacă găsim loc acolo. Uite oaia. Bine că nu mi-a sărit în drum, că eram atent la camping. Mamă, ce fain. Poate că pe aici trebuie intrat pentru wild sau pe dincolo, nu știu. Uite. Camp Surf Food. Asta e 1. Uite câte locuri. Uite aici vreau cu cortul. Nu-mi zic că nu este loc, uite. Poți să mergi chiar pe plajă, de ce să stau între mașini? Uite cât e de fain. Vai, deci vreau. Și dacă nu avem curent, asta este. Încărcăm din powerpack-uri cât avem. Și ne descurcăm. Sorry, we are full. Nu ai cum să fii full. Da. Și închisă recepția, puiu. Închisă recepția. Unde vezi că e închisă recepția? Uite acolo, e pusă ață. Nu e aia? Nu știu, mă duc în capăt. Nu știu, mă duc aici sus undeva și mă duc jos pe plajă, mă duc roata, habar n-am. E gard. Dar eu nu înțeleg cum poți să scrii că tot e full, când uite-te câte locuri, uite-te. Cum să scrii full? Uite-te câte locuri libere, frate, unde poți să pui cor. Uite-te cât e peti cu mare de iarbă. Interzis camping, uite, cât vezi cu ochii. N-ai cum așa ceva, bă, omule, n-ai cum. Uitați-vă și voi cât e de frumos, uite câtă lume. Uite-te aici, uite-te, cum e full, mă, cum e full. Hai că ne-am mai învârtit vreo 5 minute pe aici de roata să găsim locuri, acum chiar m-am enervat. Deci eu văd cu ochii liberi, frate, că este loc
Câcălău, uite-te aici, lângă cortul roșu, vedeți, față de Jeep, îți cap 10 corturi. Cum poți să scrii full, dacă nu îi full? Na, că m-am enervat. Toată ziua a fost super faină și acum... Bă, înțeleg dacă nu ai loc, nu ai. Dacă ai... Oricum azi în sălbăticie stăm. Cu uliu numai. Uite, 5 cimitiri, că oricum acolo ajungem. Mai repede sau mai târziu, îi tunsă iarbă, e fain. Bine bun! Mânci! Venim dincolo. Mergem încolo. Și ne-am oprit să vedem ce e aici. Două urme de mașină. E moale? Hello, no? No. If you go just 200-300 meters in that way, Yes? you'll find spots. Oh, it's perfect. Thank you very much. You're welcome. Thank you, have a nice evening. Prietene, nu vine nimeni. Exact asta făcea doamna. Căuta oamenii care se parchează ilegal. Dar ne-a spus să intrăm 200 de metri pe drumul ăsta și că sunt șanse să găsim. Deci cu ocazia asta, numai bine că ne-am oprit, că ne-o dat pont. Hai să vedem. Oricum a fost de treabă, doamna. Nu a vorbit urât. Și e bine că a venit înainte să ne punem, că altfel trebuia să te strângi. Da, bun, hai să vedem. O zis 200-300 de metri. Cam ce înseamnă aia oare? Aici, în zona asta? Unde e lacul? Aici? Nu știu, acum mergem un pic pe drumul ăsta și vedem ce îi. Am intrat vreo 2 km deja pe drumul ăsta și nu este nimic, atât. Parcări din astea numai cât să pui o mașină. În rest, nimic. Nașpa că știm că circulă, deci degeaba o să mă pun undeva pe marginea drumului, că o să vină să ne ia pe sus. Ieșim în drumul principal, facem dreapta și mergem până unde o fi cazul, habar n-am, nu știu, ora 11 noaptea. Suntem tot pe drumul ăsta, care ne-am dus încolo, ne-am întors, am găsit locul ăsta și la vreo 500 de metri încolo e drumul principal. Și sincer, cred că o să stăm aici, că e o parcare unde normal vin și să pun cu camperele, se poate lăsa motorul într-un fel și aici chiar e un loc fain de un cort. Uite, chiar e ok. No, să ne facem cortul, facem ceva de mâncare, că avem la noi apă, avem supă, avem paste, nu avem curent, să ne încărcăm lucruri, dar avem... Da, bine că am powerpack. Avem powerpack și ne descurcăm. Și mâine, sincer vă zic, eu o să ies de pe insulă, mergem unde găsim camping-uri, unde te poți campa. Eu înțeleg, Lofoten e super fain, dar să nu ai un petic de iarbă, și adică să ai, dar să zici că nu ai, asta mi se pare de porc. Nu e vorba doar de asta, dar îs locuri așa pe marginea drumului, dar te pui și ai văzut. E doamna aia de la pază, vine, poți să-ți dea o amendă, eu nu risc să iau amendă. Că nu știu cum funcționează lucrurile aici. Hai să ne bucurăm de moment, că e prea fain. Uitați cât e fain. Mâncăm. Nu mă interesează somn, numai să mânc și să mă odihnesc. Mâncăm musculițele. Nu sunt țari. Ora 12:20. Atmosferă superbă. Puteți mine niște paste bune. E la Knorr. Cortul e pregătit. Ne avem de umflat saltelele, de scos sacii. Încet, încet până pe la ora 12 ceva o să terminăm.
Ne băgăm în cort. Să văd dacă mai pornesc azi laptopul să-i fac un backup. Așa ne-am imaginat că o să campăm prima oară off-camping în Norvegia. Pe marginea drumului. Dar se pare că asta este Lofotenul. Deci avem vreo 50 de kilometri făcuți pe insulă din capăt de la A. Am tot venit, ne-am oprit la 2 sau 3 campinguri. M-am zis chiar dacă părea că locul e liber, ei ziceau că e full. Hai trece câte o mașină. Hai ne descurcăm. Am terminat. Ora 12:30 aici. Da. Soarele încă îi pe cer, adică e după deal, da? Ideea e că la ora 2 răsare cu totul, îl vedem înapoi deasupra noastră. Nebunia asta. Ne băgăm încet la somn, nu suntem de nebuni cu astea. Sunt niște combinații de țânțari cu musculițe Da. care ne vor umezeala din ochi și din Smâncă fața. obraj. Da, dragilor, mâine sperăm să găsim un camping. Cred că o să ieșim, sincer, de pe lanțul ăsta de insule. E foarte frumos, deci no comment, e altceva, dar nebunia asta cu să nu găsești tu camping și cazări, așa, o căbănuță, nici nu te apropii de la 100 și de euro în sus. Dar nu-i stres, e ok, am văzut, am făcut din dron, mai vedem mâine, ajunge. Deci e foarte frumos, merită venit, merită vizitat, dar din ce văd nu îi de stat pentru că nu ai cum, nu ai unde. Așa că noi mâine ne trezim când ne trezim, ne împachetăm și mergem încet. Cât reușim să facem, nu știu, teoretic sunt vreo 300 de kilometri să ieșim din tot lanțul ăsta de insule de pe Lofoten. Sau poate să fie mai rapid dacă e ferii. Vedem Da, mâine ce-o vedem. fi. E vreme bună. Mâine e duminică, e vreme faină toată ziua. Luni, vreme faină toată ziua. Inclusiv marți și cred că marți seară spre miercuri se strică un pic, vine un val de ploi. Depinde unde o să fim. Bine, vă mulțumim frumos că ne-ați urmărit și de această dată. Rămâneți cu noi pentru că o să urmeze episoade interesante. Dacă v-a plăcut acest episod, un like, un comment, să vă abonați, să distribuiți și prietenilor voștri să vadă ce nebunii facem noi. Și să ne cumpărați o cafea dacă doriți, că o împărțim. Bineînțeles, ne ajută foarte mult fiecare susținere financiară sau pur și simplu, v-am zis, una din cele de mai jos. Sufletește. Ciao. Mulțumim, ceau. Mă duc să văd răsăritul.